Pen. Cauți să cânti la? Da? Uite, astăzi fetița face 1 an și 7 luni. Suntem în 10 octombrie 2015. Uite așa, caută ea să cânte la pe telefon. Pen. Îți place, mami? Delia. Delia. Îți place? Da? Îți place acolo așa? Hai, caută altul. Stai la mami. Uite așa, a? Așa, caută altul. Hai. Pitici. Pitici. Hai, caută altul. Așa. Hai, dă să cânte altul. Tărăboi, dai într-unul și pe doi. Hai, caută altul. Caută altul. Hai, caută altul. Așa? Nu-ți place? Nu-ți place? Danca, nu-i place, uite, trebuie să-i dau înapoi. Hai, caută alta. Cauți alta de ea? Ia unii degețelele. Hai, caută degețelele. Uite așa, ia cum dă ea cu degețelul ăla mic. Să caute ea care îi place. Uite. Hai, care, mami? Nu găsești? Nu. Nu? Ce-i acolo? Ce-i acolo? Bebe. Bebe? Unde-i bebe? Unde-i bebe? Așa cântă? Îți place? Delia, îți place, mami? Hai, caută altul. Caută altul, hai. Cri, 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 cri. Hai, caută altul. Cri, cri, cri. Ia, cum vine altul? Unii altul, ia. Caută degețelele. Unde-s degețelele? Ia. Mama. Ce? Mami. Ce? Mama. Ce s-a întâmplat? Mami. Ce? Mama. Uite la mama.
s-a întâmplat? Mami? Nu-ți place? Vrei să iei mama altul? Da. Da? Hai să iei mama altul, na. Dă-ți închide, stai. Ia mânuța de aici. Hai, caută altul. Bebe. Petru? Da, lasă-l pe Petru, că Petru acum are treabă. Uite la ea. Delia, dar cum dai tu pusi la mami? Hai, dă un pupic la mamica. Așa. Hai, dă un pusi la mama. Frumos, frumos. Bravo! Și fă pa la mămica. Hai, pa. Pa. Spune la mami, te iubesc. Pesc. Pupici. Mua. Pa, mami, pa. Hai, fă pa la mama. Delia. Pa. Dar uite la mami și fă pusi. Mua. Bravo, pa. Ok. Nu-ți place?